Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată v-am pregătit o filmare specială cu pendulul. Vreau să răspundem la niște întrebări. Cred că 7 întrebări, așa sunt ghidată. O să vă rog să vă gândiți la ele și veți găsi acolo în descriere timpii pentru fiecare întrebare în parte. Puteți să puneți și întrebări personale și profesionale. De asemenea, voi extrage câte o carte de tarot pentru fiecare număr în parte. Nu o să știu de la început ce o să iasă, în schimb o să vedem la fiecare număr în parte și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun, se pare că vor fi multe întrebări pentru că văd foarte multă confuzie, o senzație de singurătate, o senzație de transformări, parcă mai toți cei care vă uitați, parcă treceți prin niște transformări extrem de mari, sau cel puțin unii dintre voi. Bun, așa cum spuneam, puteți să vă gândiți la 7 întrebări. Sunt multe, știu, dar cu siguranță aveți multe nelămuriri. Simt lucrul acesta și chiar am fost ghidată să fac o astfel de citire. Dacă vă place, vă rog să-mi lăsați acolo în comentarii părerea voastră. Și începem cu prima întrebare. Deci puteți să puneți 7 întrebări. Prima întrebare, pentru unii ori are legătură cu zona locului de muncă, ori are legătură cu o situație în care, nu știu, tot ați încercat voi să lucrați aici, ați încercat să reparați ceva anume. Ia să vedem. Ce răspuns vă dă pendulul? Este pendulul Piatra Soarelui. Nu știu cum să-l țin, să vedeți cum trebuie. Să vedem ce mesaj are pentru această carte. Răspunsul este da, însă contează foarte mult detaliile pentru voi în momentul de față. Trebuie să mai gândiți lucrurile în profunzime aici. Să vedeți lucrurile altfel. Sunteți într-o stare de incertitudine, cei care ați pus în această întrebare. Dar răspunsul, să știți că îl găsiți în detaliile din jurul vostru. Ia uitați. Deci dacă e răspunsul să fie pozitiv, să fie da, trebuie să fiți atenți la detalii aici și mai ales la întâmplările care se petrec în jurul vostru. Să analizați puțin ceea ce s-a întâmplat până acum în viața voastră. Iarăși. În regulă, mergem mai departe cu întrebarea numărul 2. Vă rog să vă mai gândiți la o întrebare. Wow! Aici aveți arcana majoră, lumea. Dragilor, ori e vorba de o persoană destinată vouă, cu care să stați împreună mai mult timp. Simt profund un final, reușiți să încheiați ceva aici. Dar de regulă atunci când apare lumea, arcana majoră, într-o astfel de întrebare, răspunsul este pozitiv, răspunsul este cu siguranță da. Și haideți să vedem ce ne spune pendulul. Nici nu știu cum să țin să se vadă. Cred că așa este mai ok. Iarăși aici văd o transformare mare, o călătorie îndepărtată. Este ca și cum sunteți într-un cerc din care nu prea puteți să ieșiți aici. Răspunsul, să știți că este incert. Este incert răspunsul. Dar hai să vedem cum anume ar putea să fie da. Cum anume ar trebui să mai priviți și voi puțin spre trecut. Dar în mod special văd aici planul fizic, da? Care are un rol foarte important pentru voi. Ori să vă mai împământeniți, adică să vedeți fizic ce activități face acea persoană pentru voi. Vedeți, pendulul merge spre zona aceasta de jos. Să vedeți
lucruri fizice puteți voi să faceți, să aveți puțină grijă de voi pe tot ce ține de planul acesta fizic. Chiar dacă aparent pot fi lucruri banale, adică tot ce ține de igiena voastră personală, felul în care mâncați, felul în care vă îmbrăcați, da, Motanul a venit și are treabă. Să știți că el a venit cu un rost, el este foarte împământenit în aici și acum și poate ăsta este și mesajul pentru voi. Poate cineva a venit și v-a dărmat așa lumea, v-a dat lumea peste cap, cum a făcut Motanul acum cu pendulul. Da, și răspunsul e da, în unele cazuri cam așa-i. Deci, dragilor, aici e de destin, vai, dar merge ceva, deci eu nu am cum să-l mișc doar din degete atât. Foarte frumos, deci în cele mai multe cazuri, aici răspunsul este da. Însă v-am spus în ce condiții. Mergem la întrebarea numărul 3. Dacă nu v-ați gândit, dați pauză. În întrebarea numărul 3 aveți un rege de cupe, care este o carte de curte. Aici ori e o întrebare de iubire, ori e o întrebare de sănătate, de vindecare. Poate are legătură cu un bărbat care este foarte dulce, foarte iubitor, e un bărbat sensibil. Poate are legătură cu un proiect în alte cazuri, de aia să vedem noi. Care este răspunsul la întrebarea pentru cei de la numărul 3? Răspunsul este nu pentru voi, nu. Nu, pentru că, vai, deci merge fix pe linia viciilor, nu știu dacă se vede, nu știu cum vedeți voi. Mai întrebăm o dată, răspunsul pentru cei de la numărul 3 este nu și vedeți că merge foarte bine pe linia viciilor, adică pe paharul acesta de băutură și pe țigară. Deci, dragilor, aici e vorba de niște probleme pe care cineva le are, cineva care trebuie să renunțe la niște vicii, la niște obiceiuri nesănătoase pentru a-și limpezi emoțiile, inima și așa mai departe. Bun, mulțumesc, te rog să te oprești. Mergem mai departe cu a patra întrebare. Vă rog să vă gândiți la a patra întrebare. Și aici aveți împăratul, foarte frumos. Împăratul este o persoană care se impune, este o autoritate. E vorba de niște reguli, de, știu eu, o discuție pe care o puteți avea cu o persoană. Haideți să vedem despre ce este vorba și dacă răspunsul este da. Haideți să vedem în primul rând, să întrebăm pendulul despre ce este vorba. Da, vreau să vedeți, nu știu, așa cumva, nici nu știu, să vedeți că nu mișc. Știu că sunteți mulți care practicați zona ezoterică și cei care lucrați cu pendulul înțelegeți fenomenul. Haideți să vedem, dragilor. Aici se cere un echilibru, să știți, se cere un echilibru și se cere ca această decizie să fie echitabilă și cu o parte și cu cealaltă. Răspunsul este incert, este foarte incert, poate este vorba de un cerc din care nu puteți să ieșiți în unele cazuri, dar să vedem dacă răspunsul este da sau nu. Pentru cei care ați ales numărul 4, da? Pentru întrebarea nu cu numărul 4. Dragilor, răspunsul este da aici, cât se poate de da, dacă apelați la ordine, la disciplină, dacă vă impuneți niște reguli pe care să le respectați și mai mult decât atât, dacă respectați și voi la rândul vostru. Mintea voastră contează foarte, foarte mult. Mintea voastră vă conduce tot aici. Pentru cei care ați pus o întrebare la această carte. Bun. Mergem în continuare cu a 5-a întrebare, dragii mei. Aici aveți judecata. A 5-a întrebare poate să fie despre o revedere, despre o reîntâlnire, despre o împăcare, dar și despre un verdict pe care îl așteptați după mult timp. Haideți să vedem care este răspunsul pentru voi, dacă este pozitiv sau negativ. Dragilor, răspunsul este pozitiv, va fi un răspuns cu răsunet, vor auzi și ceilalți, o să audă toată lumea, o să zburați de fericire.
Foarte multă voie bună simt din pendul și foarte multă hotărâre îmi transmite. Dar să vedem cum anume ați putea să ajungeți la acest da. Printr-o femeie. Uitați, pendulul mi-arată femeia. Deci printr-o femeie ați putea ajunge la acest răspuns pozitiv. Mai exact la ce se referă? Se referă la modul în care cântați voi în legătură cu această femeie. Da? Sau dacă sunteți femeie, contează mult de felul în care dumneavoastră discutați, felul în care dumneavoastră vorbiți. Foarte frumos. Și aici este ceva de destin. Mergem mai departe, întrebarea numărul 6. Întrebarea numărul 6, aveți doiul de monede. Aici unii, cred că sunteți indeciși pe zona locului de muncă, nu prea știți ce să alegeți. Unii alții sunteți indeciși când vine vorba de o persoană. Aveți de luat o decizie și nu prea știți voi aici ce să faceți. Adică pe de o parte vi se pare ok, pe de altă parte nu vi se pare ok și nu prea știți ce să faceți. Ia să vedem noi. Dacă răspunsul este da sau nu. Inițial e nu, dar apoi e da, să știți aici. Dar e da și cred că are legătură cu întrebarea de la numărul 5, deci puteți să ascultați și acolo. Dragilor, aici voi aveți un rol foarte important, poate e un rol prin care trebuie să echilibrați o situație, să nu țineți nici cu stânga, nici cu dreapta ca să reușiți să realizați. Să fiți imparțiali. Asta contează cel mai mult. Să vă amintiți mereu de ce ați început acea relație, de ce ați început acel proiect, acel job. Și să vă concentrați pe așa ceva. Să profitați de oportunitățile, aici văd eu, care apar, uitați că merge pendulul pe roata mică, dar să mențineți mereu un echilibru între ele. Să nu vă abateți de la scopul vostru, de la motivul pentru care voi ați început această relație sau acest proiect. În regulă. Și întrebarea numărul 7, aici aveți un 2 de bâte. Aici cred că e ceva ce ține de o așteptare mare, de o depărtare, de străinătate, o călătorie lungă. Și ia să vedem ce-i cu răspunsul acesta. Despre ce este vorba? Nu știu dacă vedeți, asta e problema, sper că se vede. Haideți să vedem despre ce este vorba exact, da? Cred că e vorba de un bărbat, dacă sunteți femeie, dacă sunteți bărbat, e vorba de o întrebare fix despre voi. Parcă meditați, stați undeva sus și vreți să vedeți despre ce este vorba în viața voastră. Nu știți ce să faceți, vă simțiți în blocaj. Dar răspunsul este da, dar este un da incert. Adică nu este un da cu siguranță, da. Dar să vedem să vedem de ce este incert. Oare, de ce este incert? Vedeți, se duce spre stânga, cum ar veni. Deci e vorba de trecutul vostru, dragilor. Trecutul vostru încă vă ține acolo în urmă. Și să vedem cum ar putea să fie un da sigur. Cum ar putea să fie un da sigur? Cum să vă refaceți conexiunea cu divinitatea, conexiunea cu cel de sus. Așa ați putea. Altfel nu. Dar sunteți undeva la înălțime, ia uitați cât de protejați sunteți voi, cât de bine aspectați, ia uitați, zboară pendulul din mână. Foarte frumos, dragilor. Deci aici răspunsul este da, dar dacă lăsați puțin trecutul în urmă. Bun, dragilor, acestea au fost răspunsurile la întrebările voastre. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Sper că v-a plăcut această abordare. Dacă v-a plăcut, lăsați acolo în comentarii părerea voastră și dacă v-a plăcut, mai facem astfel de interpretări. Dacă nu v-a plăcut, nu mai facem și rămânem doar cu tarotul. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare încă o dată și să ne revedem cu bine și la alte filmări. Să aveți o zi superbă!